lumină de brad, măi, la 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 la. La fece să le știu drau, măi, la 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 la. Ha, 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 măi! Mai ca ficior, măi, la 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 la. Sus în țara moților, măi, la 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 la. O făcut mai ca ficior, măi, la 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 la. Să le cânt oamenilor, măi, la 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 la. M-o făcut mai ca ficior, măi, la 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 la. Să le cânt oamenilor, măi, la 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 la. Cioplesc, doge, să încheie un ciubăr. Îl fac din lemn de brad. Îl cioplesc cu mezleala. Mezleala ai mai de multe feluri. Materialul din lemn de brad. Dacă le cioplesc, trebuie să le închei. Îmi trebuie fer, îmi trebuie ghinatoare, îmi trebuie mituri, ca să încheie ciubărul. În afară de ciubere, greble. Greble, toporiși de cose, toporiși de sacure. Și uite așa. De la vârsta de 13 ani am început să lucru meseria asta. Am învățat-o de la moșu, de la tata. Tot satul lucram. Dogăria, făceam ciubere. Toți din satul respectiv, din satul Vulturii. Toți lucram, ne ocupam cu meseria asta, făceam ciubere, mergeam cu ele la țară, le dam pe cereale și aduceam neceserul acasă. Mergeam și 4-5 săptămâni, până la Brașov ajungeam. În zona Brașovului. Dar pe atunci era în schimb de cereale, câte 3 litri, 4 litri, după cum era ciubărul de mare, de bucate. Grâu, cu curuz, orice era. Dam un schimb. Stai, măiale, ce te-a păcăit bătut untă în seara asta? De mult n-ai mai bătut. Am strâns și broșuri să bat că ne vine și torcăriți în seara asta. În seara asta vin, nu mâine seară. Așa au zis că în seara asta vin. Bună seara, gazdă! Primești și în torcărie! Seara bună, bine ați venit de la noi. Nu luați loc, care pe unde puteți, casa e mică. N-avem ce face. Ce să faci? Dar pe ce ăla scâmbie, nu vine cu voi. Dar cu vin și el, mai să-și culce copiii, că iau copii mici. Unde vă nevestile, mă târăsc ca șerpile, unde vă fetițele, mă târăsc ca câinile. Măruț roșu, pădureț, bagea-i slugă și măreț, dar nimica nu-i a lui, numai pleazna ziciului. Da, da, poftiți. Da, poftiți la noi. Poftiți, poftiți. Bună seara, bună seara. Voi puteți mai hani decât noi. Hai, stați, care bine cu voi aici, casa mică. Bine ați venit la noi. Bună seara, Luați, loc, seara bună. Ăsta-s care pe unde puteți. Casa e mică, ce să dați? Hai că vin și muzicanții. Bună seara. Bună seara. Seara bună. Hai, stați, care unde aveți loc? Nu prea este loc, e mică casa. Mai aveți mult fete de tors? Avem azi o foc cu furcă, ne-am săturat de Academia de Pădureții. Da, păi lasă că am să vă învăț ce să faceți voi cu, că și m-am săturat de ea. De 60 de ani, pe cu furca între picioare am pus. Ia să vedem ce ne înveți. Auzi, cățălușa arțăgoasă mănâncă latră și varsă. Să văd dacă știu fetele tale. Mai oare nu cumva... Firăstrău, ce ziceți voi? Noi ce zici? Nu, nici vorbă, nu. Nu-i Firăstrău. Săcurea. Nici Noi vorbă. ne săcurea. Mai fete, nu știți voi ce ați făcut asta, doamne? Auzi, văd că asta o știu, dar să văd încă una dacă o știu fetele astea. Țândărica Bradului, bucuria satului, să văd dacă știu.
Asta o știm. Asta e de petrecere. Asta e cetera. Dacă e vorba de cetera, atunci torci furcă și tu fus, fetele la joc s-au dus. Torcariții niște cucuruz sert, mere, plăcinte. Așa, așa. Că să mănânce niște mere acri, că să le lase cu rapă. Dă-le să mănânce, acolo la fete, care ce vreau, cucuruz. Cucuruz sert. Adu și mie, că mi-e foame. Bun, e bun. Că mâncat de aspartul. Și mere acri. Că faceți schipit, să puteți starce câții. Hai să le dau jos ghimbal din alt, de la de prune tare, clopul din cap să le sară. Așa. Sănătate și bineînțeles că e vreau. Sănătate și... Băi, până când mâncați, să vă spun și eu o glumă. Mă dusem la mătușa Veta. Bună dimineața, mătușa Veta. Mult vaca. Acasă ți ficiorul. Nu dă vaca cu piciorul. Măi, mătușă, tu e surdă? Cum o mulg o duc în ciurcă? Hai să vă spun și eu ce am pățit cu un pețitor care vine la mine, o zis că e tare bogat. Și m-am dus și eu pe vedere într-o seară la el. Cum am intrat în curte, curtea era plină de pietri mărunte. Din curte, m-am băgat în tindă. Tinda, n-avea nicio grindă. Nu au avut din ce face. Din tindă, hai să intru în casă. În casă n-avea nicio masă. O să facă, cucu. Mă sui la badea în pod. Cucuruz, n-avea niciun strop. Slabom, slab. Sărac, sărac. Sărac, libido. Mă sui în pod de sculță. Nu călcai pe nicio grăunță. Hai, nevia. Ce făcui, mă sui în pod fără lumină. Nu dădei cu capul nicio slănină. Dacă nu te apuci, nu te ca și mine. Bată-l cucu să-l bată. Cine și că ți-a luat o slănină? Poate în podișor. N-am văzut-o nici acolo. Nici acolo. Poate o să ce ai casă. După masă. Că vorba aia, la pomul lăudat, te duci cu sacul spart. Mă, ficior, voi ne-ați spus o ghicitoare. Ia să vă spun și eu una. Acum să vedem voi cât sunteți de isteți. Nici în casă, nici afară. Nici sus, nici jos. Ce mă? Acum să vă vedem noi. Porn. Nu-i porn. Fereastra. Fereastră, isteți, băieți. Hai să vezi ce și o cântare, că așa e la torcărie. Așa-i. Aseară la șezătoare, Iagada, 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 gada. toți au fetele foioare. Iagada, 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 gada. Noi le furam fusele Iagada, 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 gada. și le țucam buzele. Iagada, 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 gada. Ele ziceau ieși afară, Iagada, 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 gada. noi atunci le țucam iară. Iagada, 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 gada. Nu fiți fete supărate, Iagada, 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 gada. nu rămâneți nețucate, Iagada, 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 gada. nici la horă nejucate, Iagada, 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 gada. nici buze nemușcate. Iagada, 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 gada. Haideți să vă spun și eu acum una. Prostul întâi vorbește, apoi se gândește. Că gura aduce ura. Și vorba e rău ca glonțul să duce. Că așa e, din țâța face apăsare. Soacra cu nora.
Nora pusese niște prune să chearbă să facă un must pe supă. Și ca să nu trebuie pe soacă sau dacă se pune sare în must, umbla de la masă la sobă cu pâinea aia necată în blit și nu știa ce să facă. Dar tot i-a venit în minte și zice, hai, nu mi trebuie pe soacră, îmi fac eu așa o vorbă și zice, ascultă mamă soacră, parcă trece un om pe drum, parcă trece, parcă întreabă, pune-mi sare în must de prune. Atunci soacra zice că tăia, e prost om cerche cel de sus, doar sare în must de prune, adică lumea nu s-a pus. Și acum, la încheiere, e să zică muzicanții să joace și găzdoi. Această tradiție, care se păstrează în comuna Vadul Moților, din moși, din strămoși, este o tradiție sfântă care este alcătuită din 6, 9 sau 12 feciori, care în fiecare an de sâmbătă după masă și până în luni, după ce se citește Sfânta Evanghelie, ei sunt aici în cimitir, pușcă, bat toca, iar după ce se termine Sfânta Liturghie, împreună cu șpan, adică cu conducătorul lor, vin, iau preotul de la Sfânta Biserică, împreună cu muzica, până acasă la preot. Bună la mulți ani! Sănătate și fericire la toți! La mulți ani, Doamne ajută! Doamne ajută! Thank you.